Am activat în Armata Română în Forțele Speciale timp de 9 ani. Ultima mea funcție a fost comandant de companie Forțe Speciale, după care am demisionat. Lupii își urlă durerea și merg mai departe. Și după 2 săptămâni m-am înrolat în Legiunea Străină Franceză, unde am activat timp de 21 de ani. Cine devine omul și cine rămâne soldatul? Un suflet, 2 imnuri. Este vorba despre sufletul meu. Problema cea mai mare este în cazul unor conflicte sau în cazul unor situații cu grad ridicat de risc. Problema este mintea. Când pe patul morții fiind m-a chemat. Bărbații nu plâng niciodată. Tu, militar, te vei face. N-am plâns niciodată în 54 de ani. La înmormântare el nu plânge, ci își cântă durerea la vioară, iar de atunci nu mai atinge instrumentul. Dar noi am stat acolo, cu 200 de persoane tăiați cu cuțitul, cu maceta. Urmărit de un scâncet de bebeluș care îl cheamă din junglă, până când îl găsește sub un copac catedrală și, în timp ce îl ia în brațe, este mușcat de un naja. Raluca îi sare în brațe plângând și îi spune că mama a plecat în Spania. Acum ne vezi? Tată, să știi că a plecat. Am pierdut Armata Română prin decizia pe care am luat-o. Mi-am pierdut visul, mi-am pierdut și familia. Unele războaie nu se termină odată cu ultima misiune. Se mută înăuntru și devin tăcere, alegeri, absențe și poate iubiri netrăite. Dragi tați, vedem în voi eroii noștri prea iubiți. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod din podcast pentru suflete. Un suflet, 2 imnuri. Astăzi nu vorbim doar despre armată sau despre legiune. Aducem în lumina sufletului omului din spatele uniformei, adică vorbim un pic despre destin, despre promisiuni care te urmăresc toată viața și despre acea forță invizibilă care, uneori, te împinge pe un drum pe care nu l-ai ales cu mintea, dar l-ai ales cu sufletul. Vă recunosc, domnule Darius Decebal, pentru lumina pe care o aduceți în lume și vă spun bună seara. Bună seara dumneavoastră, bună seara telespectatorilor dumneavoastră. Mulțumesc că v-ați dat voie să spuneți lumii prin tot ce ați trecut și să dați dovadă că lecția pe care ați învățat-o poate fi utilă pentru noi toți. Să sperăm. Mulțumesc de invitație și să sperăm că poate această emisiune ajunge la foarte multă lume și vor fi foarte multe persoane care vor înțelege cu adevărat ceea ce înseamnă o viață trăită din plin. O viață trăită din plin mi-ar plăcea în câteva cuvinte ca oamenii să înțeleagă cine va sta în fața lor astăzi să vorbească. În doar câteva cuvinte. Am înțeles. Deci sunt Darius Decebal, am 54 de ani, sunt fost militar de carieră, am început de la 14 ani cu liceu militar la Alba Iulia, după care am făcut școala de ofițeri la Sibiu, specialitatea cercetare diversiune. Am activat în Armata Română în Forțele Speciale timp de 9 ani. Ultima mea funcție a fost comandant de companie Forțe Speciale, după care am demisionat și după 2 săptămâni m-am înrolat în Legiunea Străină Franceză, unde am activat timp de 21 de ani. În linii mari, cam aceasta este, să spunem așa, biografia mea. Pe timpul cât am fost activ în Armata Română, deci am absolvit și studiile Facultății de Psihologie Alexandru Ioan Cuza din Iași. Am plecat din Armata Română cu gradul de capitan. Vă recunosc pentru tot ce ați parcurs și tot ce doriți în continuare să lăsați în urma experienței. Vreau să mergem un pic către această misiune și anume cartea numită Un suflet, 2 imnuri. Iar eu mi-am propus să o dezvoltăm un pic și să aducem emoția din spatele ei și aș vrea să le spun oamenilor că ceea ce urmează să audă va fi structurat în 15 capitole de viață, cu multă viață,
pentru viețile dumneavoastră. Iar capitolul 1 începe prin a ne spune că în 2004, în jungla din coasta de Fildeș, caporalul Sandu Gorun trăiește o noapte africană grea între duhoare, ceață, frică și disciplina adusă la extrem. Dar o umbră misterioasă îi ține pe toți în tensiune, iar după o recunoaștere riscantă descoperă că pericolul era doar o eșarfă lăsată în vânt, dar stresul rămâne real. Între glume soldățești și dorul de cei de acasă, Sandu ajunge la întrebarea care îl macină. Dacă un bărbat plânge, mai este bărbat? Vă aparține acest capitol? Despre ce este vorba în câteva cuvinte? Da. Înainte să răspund, aș vrea doar foarte, foarte, foarte rapid să explic de ce cartea se numește Un suflet, două imnuri. Bănuiesc că se înțelege totuși, sau se subînțelege. Este vorba despre sufletul meu, sufletul legionarului, pentru că în carte începe caporal, dar veți vedea că către sfârșit va termina adjudant șef. Sufletul legionarului și două imnuri, imnul României în primul rând, pentru că România m-a format ca militar, România m-a format ca ceea ce sunt acum, și imnul Franței. Da? Pentru că am stat 21 de ani, am servit sub drapelul Franței și am servit Franța în legiunea străină. Revenind la capitolul 1, da, era în coasta de Fildeș, era a doua mea misiune ca legionar, a doua misiune ca legionar, prima misiune de luptă ca legionar, într-o noapte neagră, la frontiera liberiană. Eram trimiși de Franța să stabilizăm situația, să zicem, politico-administrativă de acolo. Aveam de-a face cu forțe rebele, le spuneam rebeli, forțe din Liberia, mercenari liberieni, angajați de terțe, să zicem așa, entități, terțe țări sau terțe interese. Și, sincer să fiu, ne cam țâția un pic fundulețul, pentru că erau recunoscuți ca fiind foarte duri, foarte sălbatici, foarte cruzi. Și evident că, fiind și prima misiune, orice lucru care ni se părea că este la nea locului devenea un potențial factor de risc. Și acea eșarfă uitată de către unul dintre legionari pe timpul zilei acolo ne-a dat un pic de bătaie de cap. Fiind și prima misiune, vă dați seama că toate lucrurile erau exagerate, poate cu 500%, toate simțurile erau exacerbate și atunci, da, s-a născut povestea asta, s-au născut acele 2 ore de chin până când am decis să mergem să vedem despre ce este vorba și emoțiile care au venit pe lângă. Domnule Darius, vreau să vă întreb, ce îl sperie mai mult pe Sandu Gorun într-o misiune? Inamicul pe care îl vede sau necunoscutul pe care doar îl simte în ceață? Evident că necunoscutul. Inamicul, în momentul în care îl vezi, nu mai este o sperietoare. Îl vezi, îl simți, îl miroși, chiar dacă sunt 200, 300, 400 de metri distanță între tine și el, îl simți foarte bine. Dar faptul că îl vezi îți dă o siguranță pe care necunoscutul nu ți-o lasă. Da? Deci, și mai ales, problema cea mai mare este în cazul unor conflicte sau în cazul unor situații cu grad ridicat de risc, problema este mintea. Acolo se joacă tot și acolo se exagerează foarte, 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 foarte mult. Cum reușește un soldat să rămână lucid când oboseala, lipsa informațiilor și tensiunea transformă fiecare umbră într-o posibilă amenințare? Prin autodisciplină. Ori această autodisciplină se lucrează încă de mic copil. Această autodisciplină s-a lucrat. Disciplina, în primul rând, pe care am învățat-o în liceu militar, în școala militară, în anii de ofițer, în anii de legiune străină, da? Ne învață încă de mici copii cum să ne reprimăm emoțiile, cum să ne reprimăm sentimentele, cum să reușim să transformăm
orice să spunem așa, orice sentiment mai puternic, să-l canalizăm, să redirecționăm și să devină forță. Vorbesc aici, mă refer aici în primul rând la furie, la furie, la frică, cum reușim să-i punem limită stânga, limită dreapta, pentru că este un sentiment și care poate, dacă știm să-l lucrăm, știm să lucrăm cu el, poate deveni o forță. Da? Deci de mic copil, trăind în disciplină, învățând ce înseamnă disciplina, automat devine autodisciplină și atunci evident că poți să controlezi. N-am spus niciodată că nu ți-e frică, n-am spus niciodată că nu intri în panică, dar le poți controla și le poți canaliza astfel încât să devină un avantaj. Ce înseamnă pentru un bărbat ca Sandu fraza "bărbații nu plâng niciodată" și unde își ascunde durerea ca să poată merge mai departe? Bărbații nu plâng niciodată este fraza pe care mama mea mi-a spus-o înainte să plece într-o lume mai bună, când pe patul morții fiind m-a chemat și și-a manifestat dorința să fiu militar. Eu nu voiam să devin militar, n-aveam nicio legătură cu viața militară, prin firea mea rebelă, prin faptul că eram un copilaj și cam năbăduios, cam năbăduios, cam rebel. Mi s-a părut un pic deplasată dorința mamei. Am început să plâng. Aveam 13 ani. De ce? Eu vreau să fiu doctor și așa mai departe. În fine. Și atunci mama mi-a spus: fii atent aici, Sandule, bărbații nu plâng niciodată. Și de atunci mi-a rămas întipărit pe creier. N-am plâns niciodată în 54 de ani cu lacrimi. În interior am plâns foarte mult. Dar cu lacrimi n-am plâns decât în 54 ani niciodată, mai puțin acum vreo 3 luni de zile. Când a fost prima dată când am plâns și credeți-mă că a fost bine. A fost bine. Dar am plâns rău de tot. Singur, cu lacrimi, cu manifestări puternice, dar a fost bine. De aici vine, din acel episod, acum, din 1984, se naște această frază care mi-a rămas întimpărită pe minte și care am ținut-o ca și moto atâția ani de zile. Bărbații nu plâng niciodată. Mai departe sunt derivații ale mele și dacă plâng înseamnă că nu mai sunt bărbați. Sunt metafore născute din această frază pe care mi-a spus mama înainte să moară. Mergând în capitolul 2, aflăm că Sandu își vede mama pe secția de oncologie și trăiește între speranță și spaimă totodată, fără să vrea să o vadă plângând. Mama îi cere 2 promisiuni: să aibă grijă de sora lui și să urmeze cariera militară, iar în noaptea aceea ea moare. La înmormântare el nu plânge, ci își cântă durerea la vioară, iar de atunci nu mai atinge instrumentul. Cum se formează în Sandu credința că bărbații nu plâng niciodată când copilul din el se rupe la pierderea mamei? Ce a urmat după ce a păstrat Sandu cu el acest moto de care îmi spuneați? Pentru că cu siguranță motive mai erau după de plâns, durere mai exista. Probabil că durerile care au venit după, sau suferințele care au venit după, sau motivele care au venit după pierderea mamei, nu s-au ridicat la aceeași intensitate cu faptul de a-ți pierde mama. Mama este universul unui copil. Iar în momentul în care o pierzi, nu cred că există durere mai mare, mai ales la o vârstă în care nu prea știi ce înseamnă aia moarte, nu prea știi ce înseamnă plecarea definitivă, nu reușești nici măcar să-ți imaginezi cum o să fie după sau fără.
Și nu cred că în viață poate exista o durere mai mare, astfel în care să poată egala pierderea mamei. A mamei, da? Nu a unui părinte, ci a mamei în special. Și atunci dacă pe patul de moarte mama ta îți spune să nu plângi, nu știu ce altă durere te-ar mai putea face să plângi după aceea. Dar totuși, Vioara ajunge să plângă în locul lui Sandu. Și ce spune acest lucru despre durerea care nu poate fi rostită sau de ce nu mai există acea vioară și în alte capitole? Pentru că, așa cum am spus, n-am mai atins-o niciodată. Nu mai poți. Pentru mine, cred că ar fi însemnat nu că o reeditare a acelor emoții, ci mai degrabă nu știu cum să mă exprim. O readucere aminte? Nici măcar, nu, deci aș fi pătat ceva pur. Atunci sentimentele acelea au fost ceva pur și orice reeditare a acestor trăiri nu ar mai fi fost, cred eu, doar n-am stat niciodată să analizez lucrul ăsta, cred eu că n-ar mai fi fost niciodată, n-ar mai fi putut să reflecte niciodată ceea ce am simțit în acele momente. Și de asta n-am mai atins-o niciodată, niciun instrument muzical, nu numai vioara, dar în primul rând vioara. Eu cred că atunci, la 13 ani, s-a rupt ceva în mine și în loc să devin bărbat la 20, am devenit la 13. Cred. Nu știu că nu... Cred. La 13 ani s-a rupt ceva definitiv în mine și cred că nici acum nu s-a pus la loc sau nu s-a vindecat. Aflăm din capitolul 3 că după moartea mamei, Sandu și Carmen ajung la tata, iar bunica rămâne în urmă cu o durere greu de dus. Drumul spre noua casă din Oltenia trezește în Sandu amintiri uitate, dealul cu pomi, casa visată, grădina, câinele Azor și mirosul de acasă. Tata îi spune că aici au locuit când Sandu era mic, că mama a plecat cu copiii înapoi la Cernavodă, iar acum Sandu adorme într-o cameră care îi confirmă trecutul și visează dealul cu cireși înfloriți, cu mama chemându-l. Cum se explică faptul că Sandu recunoaște casa din vise și locurile ca și cum ar veni, nu știu, într-un loc trăit, nu imaginat? Pentru că, așa cum o să descoperiți puțin mai încolo în carte, am fost acolo. Părinții mei au fost căsătoriți, da? Pe mine m-au avut când erau încă în Cernavodă, unde lucrau amândoi ca ingineri. După care tata a reușit să-și facă un transfer în Oltenia acasă și am plecat acolo. Sora mea s-a născut în Oltenia. Doar că lucrurile nu au decurs, să zicem, normal. Părinții mei, deși s-au iubit enorm de mult, s-au despărțit, poate tocmai din cauza faptului că s-au iubit prea mult. Mama nu a suportat, să spunem așa, asta am aflat mult mai târziu, da? N-a reușit să se adapteze în Oltenia, n-a reușit să se adapteze faptului că tata era foarte, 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 foarte respectat și iubit în sat și atunci această iubire și respect s-au revărsat și asupra mamei mele. Ea probabil că a simțit-o ca un fel de, știu și eu, ca un fel de traumă sau... Presiune. Presiune, da. Cel mai bine spus presiune, ca un fel de presiune. Și s-au despărțit. Deci aceste amintiri care revin, de fapt nu sunt aceste gânduri care mă bântuiau, băi, eu am mai fost aici, de fapt sunt amintiri, da, fusesem, dar fusesem foarte mic, eram foarte mic atunci când ai mei s-au despărțit și rămăseseră undeva într-un sertăraș al creierului, dar fără să am efectiv certitudinea că am fost acolo. Dar ce se schimbă în înțelegerea lui Sandu despre părinți, mai ales când îl vede pe tata plângând la mormânt și aude povestea plecării mamei, care spuneați că a plecat din Oltenia? Se schimbă multe, pentru că
Probabil că toate familiile se întâmplă așa, nu știu. N-aș dori să se întâmple așa, dar probabil că așa se întâmplă. Fiecare dintre părți vine cu o anumită poveste. Mama nu ne-a vorbit niciodată de rău despre tata, dar niciodată nu ne-a spus adevărul întreg. Deci a fost întrunchiat, poate că era mici, poate că nu înțelegeam. Este și asta una din explicații. Dar aveam tot timpul, am avut, până să ne întoarcem la tata, am avut doar versiunea mamei. Și atunci, neștiind totul, eu încă mai eram, eu ca băiat, îmi doream apropierea față de tatăl meu, pentru că îl vedeam înalt, îl vedeam solid, îl vedeam puternic, îl vedeam și felul cum vorbea, inspira respect. Sora mea nici n-a vrut să se apropie de el atunci, în acele momente, în primele momente. Sora fiind mai mică? Da, fiind mai mică cu 2 ani. Deci ea avea 11 ani pe vremea aia, eu aveam 13. Și în momentul în care l-am văzut plângând la crucea mamei și mai ales când am auzit că a iubit-o toată viața și că o iubește încă și așa mai departe și că își cere scuze, s-a rupt povestea pe care mama ne-o spunea mai mereu. S-a rupt imaginea acelui om rău care și-a părăsit copiii și a lăsat locul probabil imaginii pe care eu ca băiat mi-aș fi dorit să o am despre tatăl meu. Și atunci, da, după aceea lucrurile au confirmat această idee. Tata a fost un om deosebit. A fost un bărbat puternic. N-a fost membru în Partidul Comunist Român. Și din cauza asta a rămas toată viața lui inginer șef de fermă, niciodată n-a promovat. Așa a terminat facultatea, așa a ieșit la pensie. Dar în schimb era un om deosebit. Și mi-ar place să-i semăn. Spunând că îl vedeați pe tata un om puternic care impunea respect, aș vrea să știu dacă lacrimile acestuia v-au făcut să îl iubiți și să-l onorați mai mult. Nu știu dacă lacrimile lui, pentru că nu știu dacă lacrimile. La momentul când l-am văzut plângând pe tata, nu-l cunoșteam încă. Deci era numai aspectul fizic care m-a impresionat și un pic cât discutasem. Faptul că l-am văzut plângând nu cred că m-a impresionat atât de mult atunci pe moment. Cât mai mult cuvintele pe care le-a spus. Cred că cel mai mult am fost impresionat de tata în momentul în care a ajuns acasă, în Oltenia, mi-a povestit despre ceea ce s-a întâmplat. Și atunci am auzit pentru prima dată și versiunea lui. Adevărată sau neadevărată, trunchiată sau netrunchiată, dar am auzit totuși și o altă versiune decât cea pe care ne-o spusese mama. Și Nu îmi propusesem să vă întreb acest lucru, însă spunându-mi că tatăl ajunge la mormânt și îi mărturisește fostei soții, Fostei soții, da. că a iubit-o, că o iubește și că o va iubi, asta, din punctul meu de vedere, este o dovadă reală și care ajunge cumva la un apogeu în care iubirea ea este declarată, purtată și trăită. Și aș vrea să vă întreb de ce credeți că unii oameni ajung să își mărturisească aceste lucruri când cumva e prea târziu. M-aș gândi. E frumoasă întrebarea și dură. Probabil din orgoliu. Dintr-un orgoliu destul de mare, orgoliu de bărbat. Probabil din frică. Poate să fie și asta o explicație. Frica de a nu fi înțeles, frica de a fi înțeles greșit. Sau frica de a nu se folosi persoana respectivă de aceste sentimente pentru, nu știu. Dar ca bărbat puternic, cred că cel mai elocvent răspuns este orgoliu. Mândria de cocoș
mândria de cocoși și eu sunt un exemplu viu de cocoși, așa. Și da, când ajungi la momentul respectiv, îți pare rău că nu ai fost sincer în primul rând cu tine și după aceea cu persoana din fața ta. Cred că orgoliu. De ce devine dealul cu cireșii înfloriți un simbol atât de puternic pentru Sandu, al paradisului pierdut, al memoriei și al dorului, care nu se poate spune? În primul rând pentru frumusețe. Deci nu știu dacă vă puteți imagina 100-200 de hectare de coline într-o fostă fermă, că acum nu mai e nimic, oamenii au tăiat tot, au distrus tot. Primăvara, când totul e înflorit, cireși, pruni, caiși, totul e înflorit și 100 de hectare de dealuri așa și mirosul la care vine de acolo și frumusețea pe care o vezi și da. Acolo mi-am petrecut copilăria. Pe acele dealuri mi-am petrecut copilăria. Aveam ieșeam în fundul grădinii și urcam la 100 de metri, eram deja pe deal. De sus, de pe deal, se vedea toată Valea Jiului. Vedeam până aproape de Craiova. Acolo am petrecut aproape toate vacanțele pe dealuri. Le făceam colibe din paie, din crengi, dormeam acolo nopțile, făcusem câmpul de antrenament, ne antrenam acolo cu cel care urma să-mi devină cumnat mai târziu. Dar de ce a devenit simbol? Eu cred că datorită frumuseței. Deși frumuseței locurilor de acolo. Deși sunt bărbat, deși ar trebui să fiu un pic mai dur, tot ceea ce a fost frumos în viață pe mine m-a impresionat. Că a fost peisaje, că a fost muzică, că a fost pictură sau că a fost o carte frumoasă citită, m-a impresionat foarte mult. Și probabil că frumusețea locurilor de acolo m-a făcut să cred că acela este paradisul. Frumusețea locurilor întotdeauna este păstrată în frumusețea sufletului. Nu știu asta. Sandu, caporal în legiunea străină, trăiește o dimineață de bază în care oboseala, camaradenia și tensiunea unei posibile misiuni se amestecă periculos. Un conflict vechi cu Stachic explodează în insulte rasiste și Sandu îl lovește, asumându-și consecințele, dar primind tacit sprijinul locotenentului. Înainte de plecare, Sandu își testează echipa, iar Oancea își recunoaște frământările de acasă, transformându-le în combustibil, lupii își urlă durerea și merg mai departe. Ce arată reacția lui Sandu față de, nu știu dacă i-am pronunțat bine numele, Stachic? Stachic. Ok. Ce arată reacția lui Sandu față de Stachic despre limita dintre disciplina militară și demnitatea personală atunci când este atacată identitatea din neam? Ce aș putea să spun referitor la nu știu dacă acest cuvânt este în ziua de astăzi mai are aceeași încărcătură sau aceeași valoare care o avea ar avea în alte contexte, acest naționalism, să spunem, da? Dar un naționalism nu cel care este definit astăzi, ci un naționalism adevărat. În legiunea străină sunt 140 de națiuni. Da? Deci sunt oameni care vin din 140 de țări. Ultima dată, la ultimul recensământ, era 140. Probabil că sunt mai multe sau mai puține. Variază. Unul dintre factorii importanți care te fac să reziști acolo este această iubire de țară. Acolo se vede cel mai bine acest sentiment, această stare de apartenență și această dorință de a aparține. Chiar dacă ești în legiunea străină, chiar dacă servești steagul Franței, acolo oamenii se simt cu adevărat ceea ce sunt. În cazul nostru, românii. Ori
Bineînțeles că faptul de a ajunge la acest eveniment, să-l lovesc cu patul armei pe acest tachici, nu a fost consecința unui simplu fapt. Deci au mai fost situații în care am trecut cu vederea și am lăsat de la noi, sau am lăsat de la mine în cazul meu, dar atunci, fiind în presiune, fiind în război, trăind momente mai dificile, cred că a fost picătura care a umplut paharul. Apropourile lui vis-a-vis de noi, de români, au fost spuse într-un moment în care românii, în anii 2004-2005, din 2002 până cam prin 2010, în Occident, românii eram percepuți ca fiind țigani, eram tratați ca atare, eram puși sub ultimul preș de gunoi, deci așa eram tratați, așa eram văzuți pe vremea respectivă. No, și toți factorii ăștia, toate lucrurile astea au făcut ca să mă manifest altfel decât ar fi trebuit și l-am lovit pe acel caporal șef sârb cu patul armei. A fost un exemplu în același timp, a fost un exemplu și pentru subordonații mei. Sunt lucruri, sunt limite care nu trebuie depășite, ori dragostea de țară sau gândul la țara ta sau respectul față de țara ta este una dintre limite. Noi am încercat, generația mea, 2002-2004, care a fost o generație aproape, la Legiunea Străină vorbesc, numai de copii cu studii superioare. Am încercat să arătăm francezilor ce înseamnă de fapt românii, cine sunt cu adevărat. Și am reușit, iar acesta a fost, acest incident a făcut parte din această încercare de a demonstra totuși că suntem mândri de cine suntem, nu suntem acea entitate de care toată lumea credea că suntem. Și prin faptele noastre ulterioare, prin faptul că am terminat toate cursurile, toate stagiile, tot timpul pe primele 3 locuri, plus atitudinea noastră în regiment, atitudinea noastră în război și așa mai departe, a făcut ca francezii să-și dea seama că de fapt s-au înșelat puțin și a devenit memorabil și pentru ei. Și a devenit memorabil și pentru ei, da. Cum se vede leadership-ul lui Sandu în felul în care citește starea psihică a lui Ioancea și decide că un luptător trebuie să fie 110% pregătit? Acest leadership-ul ăsta de care vorbiți a fost construit nu în Legiunea Străină, a fost construit în Armata Română. Eu m-am format, am spus-o la începutul emisiunii, m-am format ca militar în Armata Română. Dacă este să datorez cuiva formarea mea ca om și ca militar, o datorez Armata Română, în niciun caz Legiunii Străine. Da? Foarte multă lume crede că Legiunea Străină m-a format. Nu, Legiunea Străină m-a format. Când am ajuns în Legiunea Străină eram deja capitan, eram scafandru, eram parașutist, eram alpinist, dar nu știu câte specialități am avut. Am transmisionist, eram cum se numește, când îmi vine să spun în franceză. Deci eram paramedic deja format, aveam noțiuni de distrugere, deci cam tot ce fac forțele speciale. Și nu la nivel de brevet, ci la nivel de instructor pe unele specialități. Da? Am ajuns în Legiunea Străină, plus fiind comandă de companie, comandând 120 de oameni, ofițeri și subofițeri, pentru că batalionul 404 era un batalion profesionist, batalionul Direcției Informației Armatei la vremea respectivă, rezerva de cercetare strategică a Ministrului Apărării Naționale, adică ceva sus de tot. N-aveam soldați, n-aveam militari în termen, n-aveam militari angajați pe bază de contract, eram numai ofițeri și subofițeri. Deci leadership-ul acolo s-a format.
Partea de soldat, acolo s-a format în liceu militar, în școala militară și plus în anii de ofițer. Legiunea străină mi-a oferit posibilitatea să ies în afară. În 2002-2003 România încă nu începuse să participe la unitatea de operații. Deci abia după intrarea în NATO a început să iasă, da? Eu am ieșit un pic mai devreme, grație sau datorită legiunii străine, dar asta nu înseamnă că acest leadership a fost îi se datorează. În armata română, pe timpul cât am activat în armata română și după aceea am văzut și bănuiesc că în toate structurile militare din toată lumea, psihopedagogia este una din specialitățile care trebuie tratate cu foarte, foarte, foarte mare interes. Trebuie foarte bine aprofundată dacă vrei să fii cu adevărat un comandant. Da? Poate că la nivel de bază, la nivel de soldat, nu contează atât de mult, dar ca și comandant, dacă nu pui accent pe pregătirea ta în domeniul psihopedagogic, n-ai să reușești niciodată, ca lider. Și atunci, normal că tot ceea ce am învățat, faptul că am făcut și facultatea, plus ani de experiență, plus faptul că am comandat 120 de cadre militare, fiecare cu problemele lor, cu familii, cu copii și așa mai departe, cu problemele care au atunci, a dezvoltat această latură a caracterului unui ofițer, care s-a transpus apoi în legiune și care, bineînțeles, a fost foarte prețuită și foarte, cum să spun așa, solicitată de către ofițerii de acolo. Vă dați seama, eu fusesem capitan, aveam 31 de ani și aveam comandant de secțiune, comandant de pluton, un locotenent care abia terminase San Siro, avea 23 de ani. Ori și eu am făcut școala militară, știu ce înseamnă. Înseamnă matematică, fizică, psihologie, pedagogie, istorie, armată mai puțin. Deci vă dați seama că oamenii de acolo au prețuit și faptul că am avansat foarte, foarte, foarte repede în carieră se datorează pregătirii din armata română. Până să ajungem la capitolul 5, mai am o întrebare. De ce devine metafora lupilor un mecanism de supraviețuire, o formă de a procesa durerea fără să o lase să saboteze cumva misiunea? Mai repetați o dată? Ca să fiu sigur că am de ce înțeles. devine metafora lupilor un mecanism de supraviețuire și o formă de a procesa durerea fără să o lase să saboteze misiunea? Cred că fiecare dintre noi, pentru a funcționa la parametri optimali, cred, simte nevoia să aparțină. Ori l-am tatuat pe piept, da? Deci, când nu aparții, te simți singur, toate resursele tale interioare și intelectuale și fizice, nu cred că le poți utiliza la maxim de potențial, ca să nu mai spun să te duci la 110% sau la 200%. În momentul în care aparții, simți că aparții familiei, da? Unui grup, în cazul nostru unui grup, grupului lupilor, îți înzecește puterile. Este unul din lucrurile care m-au făcut cunoscut acolo, pentru că am încercat întotdeauna să-i reunesc pe români în legiune, în regimentele din care am făcut parte, pentru că am fost rotit prin mai multe regimente în legiune și de fiecare dată am încercat să fac acest lucru. Să creăm aceste comunități, aceste grupuri mici, în care ideea de a aparține să fie fir director. Cred că am reușit în mare măsură, fiind și mai în vârstă, având și o experiență, oamenii mă respectau și prin prisma trecutului meu, nu numai prin prisma faptului că eram deja șeful lor acolo în legiune, dar această idee de a aparține cred că este ceea ce conferă forță unui grup. Ori noi acolo suntem grup, suntem comunitate. Sandu, în jurul unui simbol, bineînțeles. Iar simbolul era lupul dacic.
Sandu trăiește măcinarea plecării în legiune. Dorul, vina și cumva dezrădăcinarea și regretul că a părăsit armata română pe care a iubit-o ca pe o parte din sine. La barul regimentului, o discuție despre loialitate și întoarcerea acasă în caz de război scoate la iveală ruptura dintre românii cu rădăcini și dezrădăcinații. Iar atacul lui Borzescu îl lovește direct în rana lui cea mai veche. Din conflict se naște o frăție, tatuajul lupului dacic devine jurământ și identitate, 4 lupi, care transformă dorul în crez și apartenență. Cum se explică faptul că vinovăția lui Sandu nu vine doar din plecare, ci din sentimentul că a părăsit o chemare, armata română, care îi dădea sens și identitate? Pot să vă spun cu mâna pe inimă că și acum regret. Și acum regret că am părăsit armata, dar nu pentru instituția în sine, ci pentru oameni. Pentru acea companie pe care am iubit-o ca un nebun, pentru acei oameni care m-au iubit foarte mult, acei 120 de oameni pe care i-am comandat. Cartea Un suflet, 2 imne pe care am scris-o, dacă o să citiți toate cele 4 capitole, cele 4 volume, o să vedeți că la sfârșit, în afară de faptul că este un roman de dragoste și război sau un roman de război și dragoste, transmite un mesaj. Iar mesajul final este să nu faceți ce am făcut eu. Asta se dorește cartea mea, așa pe ideea asta am plecat de la început. Regret și acum faptul că am plecat. Regret și acum faptul că m-am lăsat dus de valurile tinereții, de a da curs unor imbolduri care n-aveau nimic, să spunem așa, demn în ele. Adică voiam să mai fac niște bani, voiam să îmi cumpăr și un apartament, că stăteam atunci la vremea respectivă într-un cămin de nefamiliști, 2x3 cu copil. Deci tot ideea asta de material, tot dorința asta de a merge către material, de a avea cât mai mult, cât mai bine, de a oferi totuși familiei niște lucruri, ajung la un moment dat să te facă să iei o decizie care pe moment ți se pare ok, dar după un anumit timp te rupe în bucățele. Te rupe în bucățele, m-am spus, nu instituția, deci nu instituția armatei, nu regret că am părăsit instituția armatei, ci regret că mi-am părăsit oamenii, probabil atunci când aveau cea mai mare nevoie de mine, în anii de tranziție, în 2002, între 2002 și 2006, probabil că atunci aveau oamenii nevoie cel mai mult de mine. Celelalte sunt scuze. Corupția din armată, mizeria care se întâmpla pe vremea respectivă, nepotismul, nedreptățile care se întâmplau, cred că sunt numai scuze. Și mult mai târziu îți dai seama că de fapt ai făcut o mare eroare. De ce o discuție teoretică despre ce ai face dacă România ar fi atacată devine pentru ei un test memorabil absolut și de ce îi împarte atât de violent? Pentru că aș vrea să înțelegeți că și probabil că așa sunt toate națiunile, deci nu numai românii, aș vrea să înțelegeți că și în legiunea străină românii sunt, dacă ar fi să o spunem procentual, sunt aproape la fel ca și în țară. Deci părerile diferă. Da? Cum să spun, aveam noi o vorbă în România, dar extrapolez, cred că toate națiunile sunt la fel. 20% din populație probabil că sunt oameni cu adevărat așa cum ar trebui să fie oameni, iar restul 80% Încearcă. Exact la fel este și așa este și în legiune. Deci găsim același tipar. Da? Vorbim de caractere, nu vorbim de valoare fizică acum. Da? Acolo, da,
toți sunt fizici, dar vorbim de caracter. Sunt unii mai miserupiști, așa, sunt alții care aparțin, care simt că aparțin, sunt alții care nu au absolut nicio treabă cu România în momentul în care au plecat, sau care n-au avut niciodată nicio treabă. Și atunci evident că apar conflicte. Evident că apar conflicte. Mai mult decât în țară, cred că aceste conflicte reflectă cu adevărat această scindare a oamenilor. Poate că în țară nu reușești să o cerni bine. Îi vezi așa, sunt un pic supli. În legiune sau în străinătate, nu neapărat în legiunea străină, bănuiesc că și diaspora în diaspora se vede foarte bine. Sunt cei care aparțin și cei care nu aparțin. Deci diferența asta se face foarte clar și încă din primii ani. Și atunci evident că apar conflicte, evident că aceste conflicte se adâncesc pe măsură ce timpul trece, până într-un anumit moment în care se rupe efectiv relația sau apropierea de conaționalități. Și episodul de acolo așa a fost, deci să spun că această carte, în afară de faptul că am schimbat doar numele proprii, totul este adevărat, acest episod s-a întâmplat. Când anume te simți cu adevărat că aparții? Atunci când țara ta intră într-un război sau intră într-un conflict, este atacată, da? Deci atunci vă dați seama când cineva spune ce îmi trebuie mie, ce a făcut România pentru mine, îți cam te zgârie un pic. Îți cam ies aburi pe urechi și pe nas și se mai întâmplă situații de genul ăsta în care ne dăm în cap cu toate oalele și cu toate ulcerele. Capitolul 6 se deschide cu poezia ca presimțire. Cer tivit cu plumb, lumina lipsă, primăvara uscată, exact starea lor dinaintea cumva misiunilor, apoi vine lovitura. Alin află că i-a murit tatăl și, deși putea rămâne în bază, alege să plece în misiune. Momentul, crucea mamii ei de viață, și devine cumva o descărcare brută într-o tăcere grea, în care Oancea plânge, iar Sandu simte în el neputința de a plânge și a exterioriza. Plecarea spre satul atacat îi găsește pe toți îmbrăcați în profesionalism, dar cumva sfâșiați în interior, pentru că Sandu observă golul din ochii lui Alin, fragilitatea neașteptată a lui Oancea și propria vinovăție că nu poate alina cumva nimic. Iar întrebarea finală care cumva cade ca un cui este că dacă n-ai cunoscut fericirea, cum să știi cum arată? De ce alege Alin să plece în misiune exact acum? E fugă de durere, e datorie sau e felul lui de a rămâne bărbat când lumea se rupe? Bună întrebare. Dacă știam că mă descoateți așa, făceam o analiză a cărții. Dorința dumneavoastră a fost așa. Mădălin, dacă îți dau cartea și o citești, îți voi fi recunoscător. Ca să mă cunoașteți, cu cine stați de vorbă. Bun. Mi-am făcut rolul. Da, perfect. Iar eu acum mă bucur de rolul dumneavoastră. Perfect. Pe moment atunci am înțeles cu toții că era imposibil ca Alin să poată pleca să-și însoțească tatăl pe ultimul drum. Fiind în coasta de Fildeș, fiind în misiune, nimeni nu ți acorda dreptul să pleci acasă pentru că a murit tata. Asta așa ca introducere. După care eu cred că Alin a vrut să-și demonstreze lui că este capabil să surmonteze orice pentru ceea ce am spus mai devreme, grupul căruia aparține. Și că nu poate exista nimic
nimic care să se pună în fața, cum să spunem, luptei sale luptei lui de a proteja, de a-și face datoria, de a proteja grupul, pentru că eram noi. Am spus-o mai devreme, în momentul în care aparții, simți că aparții cu adevărat unui grup, unei comunități, unei țări, dacă vrei să mergem așa până la capăt, toate lucrurile care se întâmplă nu vin ca să slăbească această stare, ci vin să o întărească. Îți moare un membru din familie, nu slăbește grupul, dimpotrivă, îl sudează și mai mult. Ori tu aparținând și știind că dacă, el fiind deja o verigă din acest grup, și știind că dacă această verigă se rupe, el în sine se rupe, poate că impietează asupra bunului mers al acțiunii celorlalți. A dat dovadă de mare trăire de caracter. Îmi imaginez ce a fost în sufletul lui atunci și ce bătălii interioare a dus. Probabil că a plâns vreo 2 ore, a exteriorizat durerea, dar în momentul în care a spus că vin și vin cu voi, n-a spus-o că vin cu voi doar ca să epateze, ci a spus-o vin cu voi pentru că știu că dacă n-aș veni, undeva s-a născut o slăbiciune și poate că în acest moment, exact în acest loc o să fiți loviți. Cred eu că, cunoscându-l, nu era un băiat lambda, deci terminase informatica, era un băiat inteligent, un băiat cultivat, un foarte bun soldat care, din păcate, n-a stat decât 5 ani, a plecat. N-a stat mai mult. Zic eu că ăsta a fost motivul. N-a fost nici reprimarea durerii, n-a fost nici autoflagelare, n-a fost nimic. Ci doar faptul că nu a vrut ca prin ceea ce s-a întâmplat, prin slăbiciunea lui, să aducă, știu și eu, să impieteze în negativ asupra grupului. Mi-ar plăcea să știu ce se schimbă în dinamica dintre ei când Oancea plânge și Sandu nu. Și întrebarea este, cine devine omul și cine rămâne soldatul? Toți sunt oameni și toți sunt soldați. Diferă doar cum o exprimă. Diferă doar momentul ales în care să-și exprime sentimentele și felul în care o fac. Eu pe copiii ăștia, pe Alin, pe Oancea, îi consider că i-am văzut și nu am nicio legătură cu ei. Oancea a și murit de altfel. Nu în război civil. Au fost pentru mine niște monumente de soldați. Niște monumente de soldați. Băieți foarte inteligenți, amândoi cu facultăți, foarte bine pregătiți fizic, caractere foarte puternice. Îi consideră monumente de soldați. Faptul că Oancea a plâns nu m-a surprins deloc. Era un tip care ar fi putut râde și iar nu m-ar fi surprins. Dacă ar fi râs, momentele alea nu m-ar fi surprins. A plâns, chiar nu m-a surprins. E manifestarea unui adevărat soldat. Cum definește Sandu fericirea în mintea lui? Ca liniște, ca apartenență, ca familie, ca sens? Și de ce simte că poate n-a avut-o niciodată? Cred că n-a reușit să o definească niciodată Sandu ce este fericirea. Sau cel puțin nu până mulți ani după aceea. N-a reușit să o definească vreodată
tocmai prin faptul că n-a cunoscut-o așa cum ar fi trebuit să o cunoască. Adică n-a avut parte de lecțiile care să-l învețe când era copil ce înseamnă să fii fericit. Și Sandu și aduce aminte de mama, dar doar ca niște aburi, așa, ca o ceață, și aduce aminte de mângâieri sau de săruturi, dar ca și când ar fi fost un abur, așa, deci nimic vag, foarte vag. Ori zic eu că în momentul în care n-ai trecut prin toți pașii, sunt pași prin care trebuie să treci când ești copil și ai sărit anumite etape din viață, sunt lucruri care suferă după aceea. Ori, zic eu, fericirea este condiționată de iubirea mamei, iubirea tatălui, iubirea familiei, da? În primul rând. Ori dacă nu le-ai avut pe astea când a trebuit, logic era firesc să nu știi ce e aia. De unde să știu eu ce e aia? Mergând la capitolul 7, am aflat că primăvara și amintirile îl aduc pe Sandu înapoi în copilărie, între familie, prietenia cu Cornel și iubirea nerostită pentru Felicia. O seară aparent obișnuită se rupe când Cornel îi mărturisește că el și Carmen, sora lui Sandu, sunt împreună de ani de zile și vor să se căsătorească. Dezvăluind un secret care lovește direct într-un jurământ vechi dintre cei doi prieteni. Confruntarea scoate la iveală vina, minciuna, prin tăcere și durerea tuturor. Iar Sandu rămâne cu un gust amar. Ar fi trebuit să fie fericit, dar simte nevoia să plângă. Ce este mai dureros în acest capitol? Trădarea jurământului sau adevărul spus prea târziu? Din ce în ce mai greu? Da, cred că nu e nimic dureros. Cred că nu este nimic dureros. Cred că undeva în adâncul sufletului lui Sandu, acel elev în Academia Militară, și-ar fi dorit întotdeauna ca sora lui să se căsătorească cu prietenul lui cel mai bun. El și-ar fi dorit, dar nu recunoștea. Cred că mai degrabă asta e marea problemă. Dar se bătea cap în cap cu faptul că și eu la rândul meu iubeam pe sora lui Costel. Și cred că mai e și orgoliul ăla, adică stai puțin. Eu mi-am respectat cuvântul și tu nu. Adică eu nu m-am dat la sora ta, dar tu te-ai dat la sora mea. Cred că au fost mai multe stări atunci. Au fost mai multe stări atunci care se băteau cap în cap. Și m-ar fi determinat să plâng, să spunem așa. Ar fi fost și plâns de fericire, pentru că sora mea se căsătorește cu cel mai bun prieten și sunt încă împreună. Sunt încă împreună și sunt foarte fericiți, se iubesc mult. Dar la momentul respectiv, mai repede aș zice că a fost și acea... Cum să spun? Faptul că nu mi-au spus. Că v-a ascuns. Și faptul că nu mi-au spus, da. Că nu mi-au spus și... Dar a fost respingerea Feliciei un act de onoare sau o formă de fugă de responsabilitatea iubirii? Cred că și una și alta. Se datorau vârstei? Cred că și... Cum? Se datorau vârstei? Vârste mai puțin. V-am spus că eu am fost un pic mai rebel așa în viața mea. Am avut foarte multe femei, foarte multe fete care m-au iubit. Am iubit foarte multe fete și m-au iubit foarte multe fete când eram tânăr. Când eram tânăr student. Cred că mai degrabă a fost fuga de responsabilitate, zic eu, la momentul ăla, la momentul respectiv. Adică era mai ușor să-ți verși amarul sau durerea unei iubiri neîmpărtășite în brațele altei femei, decât să
să-ți spui, băi, tu ai niște principii, ești militar, tu respecti un cuvânt dat, dar de fapt nu mai respecti. Mhm. Și atunci, și poate pe undeva cred că a fost și un pic de platonism. Dar Nu știu, drept dovadă că n-a fost suferință, deci chiar n-am suferit deloc. La modul că am mai trecut prin iubiri și știu cum a fost după aceea. A luat-o ca atare, deci n-a fost o suferință atât de puternică în urma acestei, să zicem, despărțiri. Mhm. Da? Tot la fel, sunt mai mulți factori care intră, dar primul lucru cred că a fost fuga de responsabilitate. Da. Tinerel, cu alte vise, era iubirea vieții, dar de fapt, stai puțin, la țară, eu n-am să mă întorc aici niciodată, da, oare ea vine după mine? O grămadă de lucruri, foarte multe chestii materialiste în joc care și-au pus amprenta. poate o prietenie până la moarte supraviețui atunci când se amestecă cu iubirea, vinovăția și familia? Evident. Poate. Evident. Înaintând prin... Dovadă faptul că suntem, înainte să fim cumnați, suntem prieteni. Deci Asta am rămas aceiași buni prieteni încă de la început, de la 4 ani, de la 3 ani de când ne cunoșteam, de când eram mici, până acum. Și e mai mare ca mine cu un an. El are 55, eu am 54. Înaintând prin junglă cu blindatele, legionarii simt că intră într-un infern verde, unde orice liniște poate ascunde o ambuscadă. Când ajung în sat, descoperă groaza pură, civili măcelăriți, un copil spânzurat, trupuri lăsate ca mesaj de teroare, iar misiunea lor se transformă din recunoaștere în căutare, documentare și îngropare. Seara, cu mâinile murdare din ziua aceea, încearcă să se țină pe linia de plutire între furie, glume amare, dar și alcool, dar somnul nu mai vine. Imaginile rămân aprins în minte. Ce înseamnă copil spânzurat, civil măcelăriți? Imaginați-vă că a fost prima mea misiune de război. Deci prima misiune de război. Ca soldat, deci tot bănuiesc că și dumneavoastră, civilii, tot la fel vă imaginați. Război înseamnă soldat față în față cu soldat, respectăm niște principii, niște coduri etice, niște regulamente și așa mai departe. Da? Așa bănuiesc că vă imaginați. Dar probabil că ați văzut episodul Războiul din Iugoslavia cu așa. Bun. Aici mulțiți cu 10. Africanii, o spun eu mereu, deși nu vrea lumea să mă creadă, nu toți, dar o parte sunt niște fiare sălbatice. Asta e. Nu mai spun eu că abia s-au dat jos din baobab și încearcă să fie civilizați. Fiind prima misiune de război și fiind primul episod mai dur din această misiune pe care am avut-o, a lăsat amprente foarte mari, tocmai prin faptul că a fost ceva de nedescris. Imaginați-vă un sat de 150-200 de persoane tăiate toate la macetă, cu maceta. Că au fost copii, că au fost bătrâni sau că au fost femei sau bărbați. Cam așa se întâmplă lucrurile în Africa. Conflictele astea intertribale așa se manifestă. Chiar și soldaților. Chiar și dacă sunt soldați, dacă sunt militari, se produc niște atrocități acolo în zonele respective, ceea ce n-am văzut nicăieri. Nici chiar în războiul din Iugoslavia. Nici chiar în războiul din Ucraina, acum mai nu. Oamenii ăia sunt niște bestii cu chip de om. Eu de atunci
atunci am făcut, după ce am făcut primul PTSD-ul și de atunci imaginea astea îmi rămân de fiecare dată și revin. Dacă misiunea ar fi decurs așa cum ar fi trebuit să decurgă, adică ne ducem, ne facem ce avem de făcut și ne întoarcem, poate că nu aș fi fost atât de influențat, dar am primit ordin să rămânem să securizăm obiectivul și să menținem totul exact așa cum este până la sosirea observatorilor ONU, care doreau să vină să facă filme, fotografii și așa mai departe, ca să... În fine. Și în loc să vină a doua zi, au venit după 2 săptămâni. Deci de noi în timpul ăsta, 2 săptămâni de zile, am stat acolo. Am securizat zona ca să nu vină cei care au făcut aceste atrocități să curețe locul. Și 2 săptămâni n-am atins nimic. Ce au venit? Au venit după 2 săptămâni. Nu. Au venit cei care au făcut masacru? Nu au venit. Dar noi am stat acolo cu 200 de persoane tăiați cu cuțitul, cu maceta, deci cuțitoiul. Imaginați-vă în căldurile de acolo, mirosul și așa mai departe. Foarte, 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 foarte dureros, foarte urât. Copil spânzurat. După 2 săptămâni acolo nu mai dai seama. Nu mai faci diferența că a fost copil sau că a fost o femeie care i s-a tăiat mâinile și picioarele sau sânii sau bărbați cu capetele tăiate sau... După 2 săptămâni acolo nu mai faci diferența. Nu mai simți nimic. Nu mai faci diferența între mirosuri. Totul este mirosul unui cadavru. Și a rămas agățat de noi, cred că mult timp după ce ne-am întors acasă, după Coasta de Fildeș, mirosul a rămas agățat. Dar fiind prima misiune, poate dacă lucrurile o luau și ele treptat așa cum ar trebui, un schimb de focuri pe aici, pe acolo, dobori un inamic, dar e la 400 de metri, deci consider ca fiind țintă și așa mai departe, poate că lucrurile ar fi fost altfel, da? Așa, prima misiune și dai cu nasul în niște atrocități de genul ăsta, că nici în visele tale cele mai urâte nu puteai să-ți imaginezi, a lăsat urme puternice. Cred că era coșmarul suprem ăsta. Și este. În ce măsură acest masacru schimbă definitiv percepția legionarilor asupra războiului și a sensului misiunilor lor? Ajungi să-ți dai seama că în războiul nu se ține numai între soldați și soldați, se ține și între soldați și animale. Până în momentul respectiv am spus, pentru mine până atunci, soldatul e soldat. Da? Ăla din fața lui nu este dușmanul lui. E soldat. Așa a decis politicul, așa face, nu știu ce. E soldat, e om, dacă am posibilitatea să-l iert, adică să nu-l lovesc. Păi nu-l lovesc, că nu sunt Dumnezeu ca să-l lovesc. Deci respectăm niște coduri, niște principii, niște coduri de onoare ale noastre și ne așteptăm ca și cel din fața noastră să funcționeze după aceleași reguli. De data asta ajungem să ne dăm seama că stai puțin că nu e chiar așa. Stai puțin că nu e chiar așa. Ăștia din fața noastră nu sunt soldați. Sunt niște animale. Și schimbă foarte mult lucrurile. Dar unde se trasează linia asta cumva? Sau unde se pune limită dintre datoria de soldat și revolta morală, mai ales atunci când confruntarea nu mai este cu un inamic, așa cum spuneați, ci cu crime împotriva civililor? Cine e responsabil să pună această limită? Politic? Nu știu cine e responsabil. Nu știu dacă pot să răspund la întrebarea asta. Pentru că Sufletul fiecărui individ nu este responsabil de asta. Păi, noi putem avea suflet. Noi ca soldați care am fost instruiți, care am fost trecuți prin școli, noi avem suflet, da?
Noi nu o să facem niciodată, sau cel puțin eu n-am să mă dedau niciodată la asemenea acțiuni. Dar ăla din fața ta, dacă a făcut-o, îl mai poți considera soldat? La momentul respectiv ne puneam întrebarea, măi, dacă acum am dat față în față și am ști 100% că ăștia care au făcut ce au făcut acolo sunt chiar ei, ce ați face? Ce am face? Și să vină neînarmați. Am trage în ei? I-am omorât pe loc? Sau i-am pune în genunchi și i-am predat autorităților? Ce am face? E o dilemă pe care nici acum nu știu să răspund la ea. Probabil că atunci, pe moment, dacă mă întrebați acum ce aș face, vă spun nu știu. Dacă ar veni, să spunem, inamic, indiferent care ar fi acest inamic, ar veni și nu sunt acasă și ar face o bucățele cu cuțitul pe Ximena sau pe dumneavoastră, ar face bucățele cu cuțitul și m-aș întoarce acasă după aceea, iar acel inamic l-aș avea în față, neînarmat, nu pot să spun ce aș face. I-aș lua gâtul cu cuțitul? L-aș tăia cu lama și aș pune sare? Nu i-aș face nimic? L-aș preda pe mâna autorităților? Nu știu ce. Nu știu. După atâția ani de armată, încă nu știu ce aș face. Știu să vă răspund și să vă răspund soldat față în față cu un soldat. Dar e un conflict între rațiune și emoțional acolo? Evident. Poate... Este un conflict foarte mare între datoria ta de soldat și datoria ta de om. Depinde acum de context. Când datoria de soldat prevalează sau când datoria de om prevalează. Poate rămâne omul întreg, sufletește, după ce a fost martor la asemenea cruzime? Depinde de om. Am colegi care au luat o razna, au ajuns pe la psihiatrie, prin spitale, reformați militari, deci care nu mai făceau față. Undeva se rupe ceva. Depinde acum de tine câtă putere ai ca să nu să vindeci, că nu o să mai vindeci niciodată. Dar măcar să oblojești, să pansezi să nu mai sângereze non-stop. Din când în când sunt momente când sunt, știu și eu, situații cu încărcătură emoțională puternică în care rana începe iar să sângereze. Ei, mai pui un garu, mai pui un pansament și dar nu știu dacă vreodată poți să te repari sufletește. Mergem într-o zi mare pentru Sandu și anume ziua absolvirii, care o trăiește cumva ca pe o victorie sfântă, cu familia lângă el și cu mama plecată dintre vii, în gând. Apoi, într-un vârtej de misiuni și orgolii, ajunge să-și scrie demisia după ce este umilit pentru o inițiativă neregulamentară făcută ca să îndeplinească perfect misiunea. În loc să fie pedepsit, e chemat în fața oamenilor mari, îi se rupe demisia, îi se recunoaște meritul și greșeala de sistem, iar vina se transformă brusc într-un privilegiu, acces la un curs rar care îi schimbă total traiectoria. În aceeași perioadă, o întâlnire aparent banală la alimentară, doi ochi albaștri, îl face să uite de toate, iar când își ia inima în dinți, Carmen îi acceptă direct inițiativa, lăsându-l beat de fericire. Când încalci regula pentru a salva misiunea, unde se termină profesionalismul și unde începe imprudența? Exact atunci când o încalci. Mă gândeam. Ce s-a întâmplat mai exact? Era exercițiu, da? Deci era în armata română, una din primele mele misiuni, și dintr-o eroare, știu și eu, din grabă sau din prea mult heirupism,
pentru că aveam ofițeri care erau heirupiști la greu și mai ales acest ofițer cu pregătirea grupului pe care l-am avut și care trăiește încă și stăm de vorbă și discutăm și ne mai aducem aminte, a dat dovadă atunci de un heirupism de ăsta foarte, foarte, foarte dezvoltat. Am primit o misiune pe care nu putea fi îndeplinită. Deci n-aveam cum să o îndeplinesc. Imaginați-vă că eu trebuia să mă duc trebuia să ajung în 24 de ore, trebuia să fac 35 de kilometri pe jos, infiltrare cu poliția pe noi, cu poliția militară și cu jandarmii, să mă infiltrez în dispozitiv, cum ar veni, 30 ceva de kilometri, cu o tonă de echipament în spate. În timpul ăsta trebuia să ajung pe obiectiv, să-mi organizez observarea obiectivului, să procur date și informații, cum și cu el și ce fel și cum. Deci, așa. Trebuia să și mă întorc înapoi și trebuia să și transmit datele după observării unui alt grup care urma să nimicească acest obiectiv. Deci era imposibil. Dacă am fi făcut calculul timpului, numai cei 35 de kilometri și dacă n-am fi avut pe nimeni pe coadă și am fi mers numai ziua, ar fi însemnat cel puțin 6 ore de marș. Ori era imposibil. Ce aș fi trebuit să fac? Ar fi trebuit să raportez că nu pot să-mi îndeplinesc misiunea datorită faptului că timpul nu este cel care trebuie să fie. Tânăr locotenent, tânăr ieșit de pe băncile școlii, fără experiență, fără nimic, stai că asta nu e o problemă. O facem, misiunea. Mergem până la capăt. Și atunci am făcut nefăcutul. Deci am găsit soluția. Noi suntem cunoscuți că a fi foarte, foarte, foarte inventiv noi românii. Soluția a fost portbagajul unei mașini, deci nu ne vedea nici tata mare. Câteva drumuri. Toată afacerea, toată deplasarea asta de 35 de km s-a terminat în 2 ore, 2 ore jumate, care am avut timp să ne îndeplinim misiunea exact așa cum a trebuit să fie. Problema în acest exemplu este alta. Este dorința de validare, dorința de a ieși în față și de a fi recompensat a acestui ofițer cu pregătirea grupului care indirect m-a dus în eșec, care în loc să-și țină gura totuși, pentru că el era responsabil așa, m-a dat în gât. M-a dat în gât și mi-am luat niște insulte și am trebuit să fac față unor invective pe care nu le înțelegeam. Tânăr locotenent cu aspirații, cu idealuri, cu așa mai departe. Când vine un altul mai bătrân ca tine și te înjură și te fugi de mamă și de tata și așa mai departe, nu prea le înghiți așa bine, pentru că tu ai altă impresie despre instituție, ai altă impresie despre ofițer. Eu când vedeam ofițer, vedeam pe ăia spilcuiți cu mustățile alea frumos, aranjați la dungă, care îți vorbeau, zici că citeau din cărți de psihologie și așa mai departe. Sau așa vedeam un ofițer. Te dă cu tine de pământ și te înjură și așa mai departe. Și atunci vă dați seama de dezamăgire. Prima reacție care e? Ori te duci și îl bați pe ăla și să-i faci varză, ori îl întorci către tine. Eu am întors-o către mine, mi-am băgat demisia. M-am dus la biroul documente secrete, tânăr, la 24 de ani, duce mintea la 24 de ani. M-am dus, las că vă fac eu. Ca și când eu eram soarele de pe cer și armata română era acolo. Mă duc eu și vă arăt eu cine sunt și să văd că o să plângeți după mine toată viața. Și mi-am băgat demisia. Am scris demisia și așa mai departe. Oameni bătrâni, băiatul ăla de la documente secrete era hârșit de armată. Avea 40 de ani de armată deja în spate. A dat acolo un număr de registrare frumos, fictiv. S-a dus, nu mi-a spus nimic. Bine, domnul locotenent, bine. S-a dus frumos la comandantul unității. Uite ce face copilul ăsta. Și mi-am luat câțiva pumni după ceafă. La momentul respectiv, deși poate din carte nu v-ați dat seama, comandantul care mi-a dat pumnișorii ăștia așa, îl chema Truțulescu, că ați auzit de el. Era comandant la 404 atunci. Batalionul XXX este batalionul 404, da? Deci ăsta a fost omul care așa și care a întors situația după aceea în favoarea mea.
Mi-ar plăcea. Pentru că a văzut el ceva acolo. Probabil că îi amintea de faptul când era el locotenent, când era tânăr locotenent și probabil că făcuse același lucru. Poate nu în maniera mea, pentru că el avea alt fel de a regla lucrurile. Eu cred că el s-a dus și l-a bătut pe ăla care l-a trimis în misiune cu elemente greșite. Dar i-a plăcut de mine și... Dar cum se simte un om când în aceea săptămână trece de la îmi dau demisia la am primit șansa vieții și în plus se mai și îndrăgostește? Nu știu dacă am realizat atunci despre șansa vieții, pentru că de fapt n-a fost șansa vieții. A fost o încercare. Deci am făcut acel curs. Pe momentul respectiv, pe timpul cursului mi-a plăcut foarte mult. Era vorba de un curs în ce specificitate? Hai să spunem un pic de spionaj militar. Ok. Mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult cursul în sine. După aceea, faptul că a trebuit să lucrez pe acest domeniu mi-a plăcut deloc. Deci nu mă reprezenta. Deci absolut, absolut deloc nu m-a reprezentat acest lucru. Și cum am simțit, cum am avut oportunitatea să mă duc pe acțiune directă, exact ce sunt eu, am deviat cursul și m-am dus pe acțiuni cu caracter deosebit, pe misiuni speciale, uitând partea asta operativ-informativă, care nu mă reprezintă, nu m-a reprezentat niciodată. Deci de asta spun că n-a fost o... Așa. Mi-a dat ocazia să văd lumea și cu alți ochi. La început mi-a plăcut, pentru că părea palpitant, dar nu. Nu are nicio treabă. Sau nu mă reprezintă pe mine, sunt oameni cărora le place, probabil. Nu. Și cum am putut să fug, cum am fugit imediat de acolo. Iar întâlnirea cu Carmen, atunci, probabil că dacă ar fi să sar cu 40 de ani în urmă, nu știu dacă mai pot să mai întâlnesc, ok. Acum cu 40 de ani după, copilărie. Doar ce terminase în școala militară, în august termin școala militară și în noiembrie dau de niște ochi albaștri frumoși. Ajungem imediat și la Carmen și vorbim, pentru că există un capitol 10. Okay. Când Sandu se trezește amețit de emoții și de, cumva, orgoliu, iar bunica îl ia în primire. Îl tachinează, îl pune la punct pentru vorbele lui despre femei și îl tărăște prin oraș la cumpărături până ajunge să fie făcut bulgăraș. Chiar în fața lui Carmen, spre rușinea lui. Seara la întâlnire, Sandu e copleșit de frumusețea și finețea ei, îi duce un trandafir roșu, se încurcă în cuvinte, dar Carmen îl ține aproape, îl ghidează, vorbesc despre destin, libertatea de a alege și cărți, iar el simte că fata asta îi rescrie toate convingerile despre femei. Ca să pară bărbat, Sandu comandă whisky cu Red Bull fără să știe ce face, se îmbată, devine prea intens, vorbește haotic despre iubire și ajunge să întrebe dacă o poate săruta. Iar totul se întrerupe brusc într-o ceață și un cuvânt care îi taie cumva explozii. Am înțeles eu bine ceva? Este un cuvânt acolo care din ce am înțeles, că totul a fost întrerupt. Da. Nu știu dacă ați observat că fac trecere de la un capitol la altul. Da. De fapt, ca și când aș fi, ori aș dormi, ori adorm, ori sunt pe gânduri. Ok. Și atunci a fost capitolul. Uh-huh. V-am spus că în capitol termin undeva, sunt beat. Și dintr-o dată explozii. Face trecerea la următorul capitol. Deci cuvântul explozii nu se referă la capitolul la 10, ci la 11. Ci la 11, da. Super. Bun. Deci m-am trezit din beție în explozii. Uh-huh. Ce spune despre Sandu felul în care bunica îl educă prin ironie și cât de mult îl ajută asta să crească în așa zisa relație cu Carmen? Bunica
Am ajuns la Buzău, la 404, după ce am parcurs o selecție destul de dură. Și evident, trebuia să-mi găsesc și eu o gazdă. Și am dat peste această doamnă, nu mai trăiește, Dumnezeu să ierte, care fără copii, nu mai avea familie, nu avea pe nimeni, nici nu știu cum. Nu mă mi-aduc aminte prin ce împrejurări am dat peste doamna respectivă și m-a luat mă privea ca și când eram copilul ei. Și evident că după câtva timp începuse să se comporte ca și când eram copilul ei, deci inclusiv lecții de educație. Când mă duceam la cumpărături cu mama ei, nu spunea, dar ce vrei să-ți cumperi mama? Păi un tricou, nu, cumpără-ți 3 sau cumpără-ți, să mai ai, de ce? Să mai ai, că nu știi când mai ajungi pe la cumpărături. A fost o experiență prin care probabil a trebuit să trec. N-aveam niciun, cum să spun, nu cunoșteam deloc lumea civilă. Pentru că 4 ani de zile liceu militar, 4 ani de zile școala militară, în timpul vacanțelor n-aveam timp aveam de făcut altceva cu natii, să bântuim dealurile și să ne batem. Ori despre viața civilă n-aveam absolut nicio idee. Și mama e ușor, hai la piață, hai să mergem în stânga, hai în dreapta, așa. Iar în relația cu Carmen, nu știu dacă și-a dorit să mă ajute, cât și-a dorit să nu mă ajute, pentru că și-a dat seama mama că dacă mă voi îndrăgosti de Carmen sau dacă ceea ce s-a întâmplat, dacă mă voi căsători cu ea, voi pleca de acolo. Și ea mă va pierde. Deci atunci nu judecam așa lucrurile. Acum încoace mi-am dat seama că de fapt îmi spunea una, dar și-ar fi dorit alta. Pentru că ea, așa m-a pierdut. De fapt așa m-a pierdut. Ea probabil că neavând pe nimeni își făcuse niște gânduri să fiu băiatul ei, să îmi lase mie tot și așa mai departe. Nu. Cum își fac oamenii în vârstă? Și gânduri, ori... Da. Dar n-a spus-o niciodată direct. Capitolul 11 nu este unul tocmai plăcut și am aflat că Sandu trăiește cumva iadul unei ambuscade, explozie, foc din toate direcțiile, ordine urlate, mitraliere și rachete, iar după contraatac descoperă că rănitul grav e chiar Alin, prietenul lui, care moare cu ochii deschiși în brațele lui, lăsându-l într-o ruptură totală de credință și sens. Trezit apoi în cortul medical, rănit la picior, Sandu se zbate între plâns, furie și neputință, iar când îi se refuză dreptul de a-l însoți pe Alin la aeroport, singura lui nevoie devine ultimul rămas bun. Când află că Isabel pleacă la Abidjan, se ascunde în blindatul sanitar, e descoperit, dar ea îl acoperă și îl ajută în tăcere. Iar Sandu vede indicatorul aeroport și înțelege că a ajuns să-i dea prietenului ultimul onor. Ultimul onor, da. Dacă ați fost atent, o să vedeți că până la urmă exploziile, zgomotele, mitralierele care urlă, luminile, flăcările și așa mai departe, zdruncinatul blindatelor, totul este real, mai puțin faptul că Alin moare, mai puțin lupta propriu-zisă, care se desfășoară numai în mintea mea, pentru că dacă ați citit cu atenție în capitolul 13, Va urma. da, este de fapt agonia unui om care a fost mușcat de un șarpe
de fapt, sunt coșmaruri, sunt vise, da? Și nu, Alin n-a murit. Tot ce este pe lângă, mai puțin lupta, deci contactul armat, tot ce este pe lângă este adevărat, sunt trăiri, sunt zgomote, ce am simțit, ce am perceput, doar că eram în comă. Mă zbăteam între viață și moarte, se explică în capitolul 13. Ajungem atunci și la capitolul 13, însă până acolo avem... Am ajuns, dar aș vrea să le dau gradual. Ok. Ajungem în capitolul 12, unde Sandu oscilează între întuneric și lumină, între delirul de spital și realitatea din tabără, urmărit de un scâncet de bebeluș care îl cheamă din junglă până când îl găsește sub un copac catedrală și, în timp ce îl ia în brațe, este mușcat de un naja. Așa. Cu copilul strâns la piept reușește să reteze șarpele cu maceta, îi strigă pe ai lui și cade, iar în spital se trezește cumva în niște flori. N-am înțeles-o atunci, aș vrea să mi-o explicați pe asta cu trezirea în flori. O stare de liniște, ca un paradis, în care apare fetița lui, Raluca, și iubirea lui, Carmen, ca și cum Dumnezeu ar plânge cu petale. Când revine cu adevărat la conștiență, Isabel îi scoate legăturile, iar Oancea și Alin îi spun tot filmul. Copilul salvat, veninul, garoul improvizat, tratamentul și drumul spre Abidjan, iar râsul lor îl aduce înapoi la viață. Da, deci în 12 este partea reală, iar 11 este ceea ce se petrece în mintea unui soldat mușcat de unul dintre cei mai veninoși șerpi din lume. Face parte, cred, între primii 20 de șerpi veninoși ca putere a veninului. Naja. Ăla a fost momentul în care ați intrat în comă? Da. La câteva minute după. Deci, dacă în mod normal ar trebui să fie 12, 11, 13. Da? În 12 eram liniștiți, nu știu ce, stăteam la un whisky, ca de obicei, când au început niște împușcături, undeva, nu mă aduc aminte, într-o parte a perimetrului taberei, explozii, deci ca și când cineva ne ataca. La puțin timp, sau toate astea s-au întrerupt, hai să mergem să vedem ce e acolo. Deci, ca de obicei, recunoaște și așa mai departe. Și atunci am dat peste acest copilaș, lăsat acolo probabil de mama lui, ascuns, și peste acest șarpe în același timp. Am reacționat instinctiv după ce m-am mușcat, da? Mi-am pus garou, n-aveam ce să fac fiind singur. În mod normal nu se pune garou. Nu facem acum curs de prim ajutor. Mi-am pus un garou și am așteptat să vină ceilalți. Îi auzeam deja că sosesc. Din momentul ăsta, tot capitolul 11, plus o parte ceva din 12 și o parte din 13, sunt de fapt numai comă, revenire la viață și auzi, comă, revenire la viață și percepi mai ceva imagini, mai niște da? Zgomote, zdruncinături și așa mai departe. Drumul spre Abidjan către aeroport ca să-l duc să-i dau ultimul onor lui Alin, de fapt a fost drumul la spital cu mine ca să mă ducă la secția de... Acum oamenii cu siguranță or să-și dorească să citească și îi lăsăm să... Da. E frumos și ce înțeleg ei. Da, iar partea cu florile este la fel. Sunt oscilațiile între realitate și comă, când revin la realitate și comă. Și sunt imagini de când dansam cu fetița mea când avea 6 ani și dansam cu ea în brațe și așa mai departe, flori și... Dar aceste momente de care îmi spuneți că dansați cu fetița sunt așa,
anestezie, viziune, vinovăție, dor sau o formă de vindecare? Suntem la un curs de psihologie? Întreb. Da. Mai spune-te o dată? Sunt așa, anestezie, viziune, vinovăție, dor sau formă de vindecare? Anestezie, formă de vindecare, dor, Deci toate. viziune. Ok. Mai puțin a doua. Forma de vindecare. Cu toate că Nu, poate fi... nu. A doua, E formă de vindecare. viziune este. Deci a fost anestezie, viziune, vinovăție, dor... Mai puțin vinovăție. Ok. Deci toate în afară de vinovăție. Mai puțin vinovăție, toate. Ce s-a schimbat după episodul cu șarpele Naja? Rămâne Sandu același soldat de piatră? A devenit și mai de piatră? Cred că a devenit și mai dur decât cel care era înainte. Cred că a fost un moment de cotitură și am avut nevoie să trec prin asta. Și am înțeles că viața nu înseamnă nimic dacă nu o trăiești așa cum trebuie. Deci, cred că am devenit și mai de piatră decât... Dar nu piatra aia seacă. Conștient mai mult. Nu? Da, conștient. Sandu pleacă din Coasta de Fildeș cu un avion sanitar, dar în loc să se bucure, îl macină gândul că își lasă oamenii în urmă și că el nu mai e acolo unde simte că e locul. În avion, Izabela îi provoacă prin întrebări despre Dumnezeu și iubire, iar Sandu se dezlănțuie despre rănile din copilărie, despre familia lui și despre cum a învățat să fie soldat, nu om. La sosire se despart, iar ea îl strigă: capitane, ca o recunoaștere a identității lui reale, dincolo de uniformă și durere. De ce îl lasă, de ce îl apasă plecarea mai tare decât pericolul războiului? Era a doua plecare. Era a doua oră când îmi lăsam oamenii. Prima dată a fost armata română când am plecat. Am făcut o voit. De data asta n-a fost că am vrut, dar tot plecarea a fost. Deci a fost a doua oară când îmi abandonam oamenii pe care îi iubesc și te doare. Doare rău. Doare incomparabil, cred că cu prima dată, nu? De data asta aveau nevoie de mine fizic pentru că erau la război. Într-un război real. Prima dată când am plecat, aveau de mine fizic pentru că erau într-un război care nu era real. Dar era un război cu ei, un război cu societatea, un război cu mentalitățile. Dar a durut la fel de tare. A doua oară poate că durerea a fost estompată de faptul că era neputință. Deci, fiind rănit, n-aveam cum să rămân, n-aveam cum să-i conduc, n-aveam cum să-i protejez dacă aș fi putut. Și atunci poate că durerea asta a fost un pic mai stopată. A fost al doilea abandon. Aici a fost problema. A fost al doilea și au mai fost după aia. Au mai fost pentru că viața te pune în situații în care... Dar nu au mai fost niciodată planificate sau gândite de mine și decise de mine, ci de conjuncturi. Niciodată nu o să mai fie vreodată... Nu va mai fi un abandon pe care să-l decid eu. Dacă viața o hotărăște în locul meu, altceva. Dar să fie cum am făcut în 2002, să renunț la ceea ce era mai important în lume pentru mine, mai mult decât familia. Armata a fost mai importantă pentru mine decât chiar familia.
Nu se va mai întâmpla. Sandu, măcinat de gândul întoarcerii, hotărăște să scrie ministrului apărării din România ca să fie reactivat, convins că a pierdut ceva esențial plecând din armată. După revederea cu Alin și Oancea, rup scrisorile de moarte și fiecare își mărturisește că vrea să iasă din legiune, iar Sandu pornește spre casă, obsedat de surpriza pe care vrea să o facă lui Carmen și Ralucăi. Ajunge noaptea în Buzău cu trandafiri, dar casa e goală, iar la naș află lovitura. Raluca îi sare în brațe plângând și îi spune că mama a plecat în Spania. Da. Prefer să fie tot ficțiune sau e Nu, realitate este numai acest realitate. capitol? Am înțeles. Este numai realitate, da? Pentru că m-ați dus de acolo, mă aștept să... Nu, este realitate. Deci, în momentul în care am conștientizat că am abandonat pentru a doua oară, mi-am abandonat pentru a doua oară oamenii, am zis că poate, știți, totdeauna încercăm să ne găsim scuze și să ne dăm o șansă. Am crezut la momentul respectiv că dacă o să reintru în armata română, o să mă întorc la oameni, am să fiu iertat. O să mi se ierte păcatul de a fi abandonat. Știam că nici Oancea, nici Alin nu vor semna mai departe, vor pleca. Deci. Și a spus, trebuie să te duci înapoi. Trebuie să te duci înapoi acasă, să te duci înapoi, să te reintegrezi armata română. Multe alte lucruri după aceea care au avut rolul lor în a lua decizia asta. Și am făcut acest raport către Ministrul Apărării Naționale, care n-a mai ajuns niciodată pe masa lui. Și a ajuns acasă, da. Am vrut să fac o surpriză foarte, foarte, foarte mare. N-am spus niciodată, nu i-am spus soției că am fost rănit. Nu i-am spus că vin acasă. Am vrut să fie surpriza surprizelor. Și a fost surpriza surprizelor, dar pentru mine. Da? Nu o condamn. Am condamnat-o, dar nu mai condamn. Am iertat-o din secunda 2, dar n-am uitat. Așa? Era firesc. Era firesc. În legiunea străină, regulamentul legiunii străine spune că poți să-ți aduci familia după primii 5 ani de contract. Deci stai 5 ani. Dacă în timpul ăsta n-ai reușit să faci școlile care trebuie să ajungi sub ofițer, deci după 5 ani poți să-ți aduci familia. Eu am ieșit sub ofițer, am trecut sub ofițer la 3 ani. Foarte, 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 foarte repede, bine, experiența din spate. Am făcut decât stagiile minime în grad și imediat am trecut gradul următor, cursul următor, școala următoare, școala de ofițeri. La 3 ani am fost sub ofițer. Se întâmplau lucruri la 2 ani și vreo 3 luni. Deci ar mai fi trebuit să aibă răbdare până în anul respectiv, după terminat școala de subofițeri. Am terminat școala de subofițeri în noiembrie. Aici e februarie 2005 și am terminat în noiembrie 2005. Deci dacă ar mai fi avut răbdare până în noiembrie 2005, aș fi putut să o iau în Franța. N-a fost să fie. N-a fost să fie. Capitolul 2, ați început să citiți un pic, volumul 2, nu? Încă am ajuns acum, odată cu telespectatorii, la capitolul 15. Ok. După vorbim și despre capitolul. Deci asta e, se întâmplă, pe lângă faptul că am pierdut armata română prin decizia pe care am luat-o. Mi-am pierdut visul, mi-am pierdut și familia. Dar există totuși un capitol 15. Mi-am pierdut și fata. Există capitolul 15, da. Sandu Gorun a ajuns în 2023, după 21 de ani de legiune străină, își așteaptă pensia purtând pe dinăuntru vina asupra viețuitorului și fantomele camarazilor pierduți între disciplină și golul lăsat de război. În timp ce viața lui personală s-a rupt, Carmen Raluca ajunsă adultă, el și-a construit un
Tițiu prin recăsătoria cu Selin, dar este bântuit de iubirea invizibilă a unei femei mister, Altea, care îi scrie scrisori ce îi sparg carapacea. La final, revine la realitate într-un antrenament din Franța, rămâne ancoră pentru oamenii lui, dar mintea îi fuge mereu spre România, locul unde simte că a început totul și unde poate se va închide cercul. Cât e ficțiune, cât e real. Real tot. Totul este real. Bun. Când iese la pensie, cine rămâne Sandu fără uniformă? Omul sau doar soldatul care a învățat să supraviețuiască? Nu, rămâne omul care habar n-are să supraviețuiască. Ați citit în capitolul 15 despre Altea. Altea nu este nicio femeie, nu este nimic. Este ceva. Este Puteți să mi-o dați, vă rog, ca să... ficțiune. Uh-huh. În cuvânt înainte este explicată cine este Altea. Da? Deci este ceea ce m-a ținut om, ceea ce m-a ajutat să nu-mi pierd mințile în ăștia 21 de ani. Și ceea ce m-a ajutat să fiu astăzi ceea ce sunt. Scrisul? Femeia aia, Bun. așa, femeia căreia îi scriam și îmi scria, dar și... Wow, De fapt, când îmi scria ea, tot eu scriam, de fapt. Da? Ce vi-ar fi plăcut? Îmi scria ea cu mâna mea. Așa, iar eu răspundeam tot cu mâna mea. Ar fi fost frumos să-mi scrie ea cu mâna stângă și eu să-i răspund cu mâna dreaptă, dar mai că a fost tot timpul tot mâna dreaptă. Ar putea să fie Altea, iubirea reală sau o oglindă în care Sandu vede viața pe care n-a avut curaj să o trăiască? Hai să spun. Dar puneți niște întrebări. Ce, vi se mai pare ceva greu? Puneți niște întrebări, da. O mai puneți o dată? Sigur că da. Altea este iubirea reală sau oglinda în care Sandu vede viața pe care n-a avut curaj să o trăiască? Cred că și una și alta. Dar nu știu. Nici n-ar conta raportul. Nu știu în ce proporție. Da. Da. Cred că și una și cealaltă. Dar Alteei îi datorez faptul că am rămas cel ce sunt. Foarte frumos și Alteei, da. acesta este un material de păstrat pentru totdeauna, pentru că va avea aceeași valoare în timp și eu sunt recunoscător pentru toți cei care ne urmăresc acum și vor lăsa acest video sub o formă sau alta și nepoților, pentru că e normal să ducem cu multă mândrie în lume misiunea unui om care a adus multă lumină în lume, pentru români mai ales. Și aș vrea să știu ce faceți astăzi. Păi, astăzi sunt un om fericit, să spunem așa. Sunt un om împlinit. Nu am fost așa în anul 2023, când am ieșit la pensie. Tot Altea a reușit să facă din mine ceea ce sunt acum. Primele 6 luni, 8 luni după ieșirea la pensie a fost coșmar. Coșmar pe care nu l-am trăit niciodată în viața mea, nici în cele mai crâncene momente din războaiele la care am participat. A fost o luptă cu mine între omul care încerca să iasă la lumină și omul care voia să moară, de fapt. Și într-o bună zi s-a născut Axis Altea, s-a născut această școală, această Axis Altea, s-a născut am întâlnit-o pe Ximena Ștefan, psiholog, dintr-o întâmplare, dintr-un, să spunem, un noroc al sorții. Eu venit dintr-un mediu cu care ea n-avea nicio tangență, ea venită dintr-un mediu cu care eu n-aveam
nicio tangență privind din punct de vedere clinic al lucrurilor. Am spus că psihopedagogia trebuie să fie totuși o specialitate de care trebuie să o înveți, să o cunoști foarte, foarte bine ca să poți să fii un bun comandant, lider comandant. Da. Și atunci, discutând puțin, s-a născut această școală în care încercăm să schimbăm o perspectivă. Încercăm să schimbăm felul, nu știu dacă spun felul, uite că am un lapsus acum, sau am un blocaj de data asta. Iubiți ceea ce faceți acum în prezent, asta e motivul. Da, iubesc și am spus-o într-un din capitolele unei cărți pe care o voi scrie împreună cu psihologul Ximena Ștefan. Am spus-o că Axis Altea, școala Axis Altea a devenit pentru mine destin. Deci nu mai există cale de întoarcere, mergem până la capăt. Ce aduce real util în lume această școală? Cred că cel mai bine va răspunde doamna Ximena Ștefan. Din punctul meu de vedere este, cred eu că lucrul pe care eu pot să-l aduc oamenilor este încrederea în sine. Ok. Adică aportul pe care îl aveți Aportul meu dumneavoastră în această cel școală. mai mare este să arăt oamenilor că pot avea încredere în ei și că pot depăși toate convingerile limitative și toate barierele impuse și autoimpuse pe care le au și le-au dezvoltat de-a lungul vieților. Cred că aici e contribuția mea pe această parte. Și începutul dialogurilor cu aceștia sună așa: eu sunt dovada vie că... Nu. Prefer să rămân în anonimat. Prefer să nu vorbesc prea mult despre cine sunt, ce am fost. Ok. Da? Prefer mai mult să-i conving prin exemplu personal. Deci, așa ca un exemplu, deci nu este neapărat real exemplul, dar este real, ca să facem așa un joc de cuvinte. În momentul în care vine cineva la mine la un curs, depinde ce curs sau la noi, și punem să-și depășească, spre exemplu, frica de înălțime, da? Nu poate să suie pe stâncă pentru că e frică. Decât să mă apuc să-mi spun toată viața din spate că am brevete, că sunt așa, prefer să mă sui pe stâncă de 100 de metri și să-mi dau drumul cu capul în jos, picioarele în sus, vertical așa, frumos, să cobor până iese fum din coardă și uite, să vezi că se poate. Și un alt fel de a vedea lucrurile. Pentru că deja pierd timp. Oricum, faptul că eu am făcut nu spune nimic, dar faptul că mă vede și că schimbă total perspectiva. Și atunci rata de succes e foarte mare. E 100%. Da, sunt convins. E 100%. Domnule Darius Decebal, vă mulțumesc încă o dată, exact cum am început podcastul, pentru lumina pe care o duceți după o viață diferită de a noastră, cei care stăm și privim acest material. Vă recunosc că în continuare duceți misiunea mai departe și mă bucur că nu v-ați oprit. Nu, m-am oprit și m-am oprit 6-8 luni, PTSD-ul puternic, foarte, foarte, foarte dur. Viața a făcut ca drumul meu să se intersecteze cu un alt drum și atunci mergem înainte. A devenit destin, Axis Altea. Încercăm să luminăm cât mai multe drumuri. Întotdeauna pentru oamenii remarcabili este doar începutul. Este doar începutul. Așa că și întotdeauna începutul e greu. Sigur că da. E greu. Încă o dată vă mulțumesc. Și eu vă mulțumesc mult. Sper că m-ați invitat.
Unele războaie nu se termină odată cu ultima misiune. Se mută înăuntru și devin tăcere, alegeri, absențe și poate iubiri netrăite. Sandu rămâne în picioare nu pentru că n-a căzut niciodată, ci pentru că a învățat să meargă mai departe cu tot ce l-a durut, purtând în el amintirea celor pierduți și întrebările fără răspuns. Iar când uniforma va fi lăsată jos, va începe poate cea mai grea luptă, aceea de a se întoarce spre sine, spre origine, spre adevăr. Sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați un lucru. Va urma.